și am pornit într-o nouă călătorie, dragi internauți. Spre lume, mergeți să vedem lumea. Autostop cu două mașini până acum și suntem la vreo 2 km de graniță. Kočeka, taj dočeka. Bine ați venit în capitala Serbiei! Practic, am venit acum o oră, am și mâncat, avem și cazare. Și acum Belgrad! S-a lovit racheta. Jestem Polsa za człowieka i za pendeja! În... nu știu cum se numește locul ăsta. Zavodin. Zavodine, în inima parcului Tara. Deci suntem în Sarajevo și urcăm pedaluri. Vrem să mergem la pista de bobsled pe care au avut omuleții în 1984 la Jocurile Olimpice. The common area, let's start the party, let's crazy. Look how you have to sharing, huh? Look here we go. Dormitore, tipi, and later, we make the payment. Yes. If you're satisfied. Lucky, Postpuntos Technics. Wenn ich Deutsch rede, versuche ich ein gepflegtes Gespräch, eine Konversation mit euch zu haben. Sie haben das verdient. Guarantee of quality of disgrace. If you're not satisfied, you're nothing paid. Cum să petreci o noapte într-un cotor? În aceste momente putem observa modul în care cu profesionalism și dedicație George ne orientează pe străzile fortăreței din Kotor. Unde ajungem, nu știm. Nebunie locul ăsta. Care? Absolut minunat. Asta? Asta?
asta. Transport în stil montenegrin, toate geamurile deschise. Bun venit, dragi prieteni, rude și familie, în acest minunat oraș de pe pământ, cel mai plictisitor oraș din Europa, după spusele unora. Podgorița. Johnny, bravo! George, bravo! Wow, Denis, unde mai duci?